Din ce în ce mai mulți apicultori caută soluții pentru tratarea varozei în timpul culesurilor de miere. Salutare tuturor, sunt Radu Pandrea și chiar nu înțeleg nici eu de ce se caută astfel de soluții. Adică avem suficient de mult timp între culesuri, avem suficient de mult timp primăvara înainte de pomii fructiferi, avem suficient de mult timp toamna pentru realizarea acestor tratamente. Însă, iată că sunt și apicultori mai uituci, apicultori care vor să trateze în ultimul moment, vor să se asigure, probabil, unii dintre ei vor să se asigure că nu vor avea varoa nici măcar în timpul culesului. Nu știu care e raționamentul, însă cu siguranță sunt colegi de ai noștri care urmăresc aceste substanțe active. De la bun început vă spun că sunt doar două, cel puțin eu cunosc doar două substanțe active care se pot folosi în tratamentele antivaroa în timpul culesului, și anume acidul oxalic și acidul formic. De câteva luni testez un produs nou, un produs adus din Turcia. Belove e compania care îl produce, aceeași companie care produce și Gold Varroa, acele benzi extraordinare. E un produs, cum vă spuneam, de câteva luni îl testez și am observat câteva lucruri. Unul dintre lucruri e faptul că în interior conține o serie de minerale esențiale pentru dezvoltarea de primăvară, dar și pentru fortificarea coloniilor în timpul pregătirilor de iernare. Alt beneficiu pe care l-am văzut, care mi-l oferă acest produs, este liniștirea albinelor. Chiar și astăzi am făcut niște operațiuni în stupină și am observat cât de mult contează să folosesc acest produs atunci când umblu în interiorul coloniei. Al treilea lucru pe care l-am observat este faptul că conține acid formic și acid citric. Oarecum e foarte asemănător, mă rog, e asemănător, nu foarte asemănător, ca și compoziție cu varomedul, acel produs care se numea Bivital se numea. Acum se numește Varomed, deci e tot o substanță, e tot o soluție, deci e lichidă, se stropește între rame. Efectul antivaroa nu l-am putut vedea atât de repede, adică totuși îl folosesc de 2 luni, suntem în luna mai, la sfârșitul lunii mai. Infestarea cu varoa nu a fost foarte pronunțată, nu a fost la nivel foarte înalt, n-am putut să fac niște teste clare, adică n-am putut aplica o tehnică experimentală foarte clară, mai ales că nu m-am implicat foarte mult în această primăvară. Însă fiecare poate să facă experimente, mai ales dacă aveți infestare cu varoa. Deci este un produs care conține acid formic. Acidul formic, știm cu toții, e singura substanță activă care acționează în interiorul celulei căpăcite. Chiar cei de la Institutul din București, de la ICDA, au făcut tot felul de experimente de pensulare a fagurilor cu puiet căpăcit, experimente în urma cărora s-a observat moartea parazitului în interiorul celulei fără a fi afectată larva, foarte tare. Deci, avem acest produs, îl putem testa, eu cel puțin sunt în fază de testare cu el, sunt mulțumit din acele puncte de vedere că îmi liniștește albina, conține o serie de minerale care îmi întăresc colonia și conține anumite substanțe active antivaroa. Pe el scrie că e un premix, deci e un mix de mai multe lucruri care îmi dă un boost, îmi dă o creștere a
familiilor de albine. Asta scrie aici pe el, în engleză. E turcesc, puteți să-l încercați. Verificăm aici și botcile și stropim puțin cu soluția aceasta, îi spune Varo Red. Liniștește foarte bine albinele. Ia uite cum se retrag între rame, fără niciun strop de fum. Foarte interesant. Ai răbdare, ai răbdare. Aștept. Stropim pur și simplu între rame. Și așteptăm să se tragă albina. Ia uite cum se vor liniști, ia uitați-vă cum se vor trage între rame. E o colonie frumoasă, așa-i? Se găsește la cantitate și mai mare, la 1 litru, aceasta este la 250 de mililitri. Ia uite cât de repede se retrag. Bun. Ia uite pe corpul pe care nu am stropit, încă sunt albine pe partea inferioară. Îl stropesc ușor și acesta, ia uite cum se trag. Asta este. S-au tras. Gata. Unde e? Te rog. Nu se omoară albine și totul e în regulă. Asta a fost, sper că informația pe care v-am dat-o vă este utilă. Dați-o mai departe și la colegii voștri. Varo Red e un produs care merită testat, e accesibil ca și preț. Ținem aproape, ne vedem data viitoare, cele bune!